Costache, unii ești? Auzi, e fișortul cu una în cameră. Tu te și vezi și tu și fac. Da? Stai că mă duc să fac și eu. Și faci ei? Mă trimis măta să văd și faceți. Bună, Andreea, salut-o pe măta din partea mea. Ah, bun. Învățați, ha? Să învățați. Trebuie jur. Te trimis. Poate fi cal, copii, vă lăs ușa deschisă, da? Ce vreau să te întreb? Părinții tăi mereu au fost așa? Așa cum? Mamă, să afară, mamă, închide ușa, lăsați-ne în pace. Nu o să mai vin niciodată fata asta la mine. Amabil. Sunt foarte amabil. Eu cred că trebuie să plec. Am uitat să zic, drăgușor, ai nevoie de prezervativ? Folosiți protecție, vă rog eu frumos.